Bună, dragi pești! Haideți să vedem cum va fi sfârșitul lui octombrie pentru voi. Vă mulțumesc tuturor celor de pe canalul meu de YouTube, puțini câți mă urmăriți, celor de pe canalul de TikTok. Vă mulțumesc pentru mesajele frumoase, sau mai puțin frumoase, mă rog, fiecare după cum îi e sufletul și cum e caracterul. Ok, haideți acum să luăm 5 cărți, da? 5 cărți, au căzut, super. Oamenii liniștiți și neîncrezători sunteți, peștilor dragi, nu vă supărați că vă spun unii dintre voi, din câte văd și din câte simt. Îmi pare rău să spun. V-am spus unii, da? Deci nu o luați la general. Să fii voi oameni credincioși, cea mai credincioasă zodii din tot zodiacul, da? Mai gândiți-vă un pic și la... Nu. 5 vreau să iau. 5 au căzut. Energie leu, 6 de bâte, da? Ați câștigat fiecare dintre succesele voastre. Sunteți în progres, încredere, cucerire, recunoaștere, publică și triumf. 8 de cupe, energie pești, chiar energia voastră, da? A zodiei voastre. Luați decizii și luați-le cu măsură și cu încredere. Schimbări de acțiune, aveți o călătorie, veți avea de făcut, vă gândiți la ea. Instabilitate, lipsa controlului, nemulțumire, separare. Energia săgetător, 9 de bâte. Crede în tine și ai curaj să continui, da? Va trebui să aveți curaj, persistență, putere, forță din nezrucinat, mult succes, sănătate și o disciplină și valoare. Regina de monede. Concentrați-te pe casă ta, pe familie, pe succes și pe abundență. Veți fi protectori, generoși, fermecători, inteligenți, drăguți, sinceri și practici. Regina de baghete, de băite, pardon. Poți întotdeauna apela la încrederea ta naturală, căldură, pasiune, entuziasm, determinare, de adaptabilitate, forță constantă și independență. Deci dacă ați citit un pic de numărul de destin 22, da? Care l-am eu, atunci ați vedea de ce fac. Eu etalări de ce de multe ori simt energiile voastre, de multe ori, unele energii foarte rele care mi le transmiteți. Dar v-am spus, nu luați personal, toți, că sunteți doar unii, puțini dintre voi care faceți lucrul ăsta. Aici văd că e vorba mult de voi. În citirea asta la sfârșitul lui octombrie. Aveți de luat decizii din câte văd.
Întotdeauna femeia, să știți că e o carte neutră, vorbește despre voi, despre poate multe cunoștințe de voastre care sunt aproape de voi, da? Bărbatul întotdeauna personifică un bărbat care putea fi o persoană de care sunteți interesată sau interesat, da? Un străin pe care să intre în viața voastră sau doar reprezent, deci un străin să intre în viața voastră. Întotdeauna e neutră și cartea asta, da? Poate semnifica și un tată, un soț, un iubit, un fiu, un frate sau o cunoștință masculină. Veți întâlni, cred că, pe cineva dintr-o viață anterioară. Și un om intelect sau foarte interesant. Vă puteți atașa mental foarte repede de cineva. Și e o carte cu niște vibrații foarte mari. Bine, haideți să vedem cu drumul, da? Aici vorbește de decizii, schimbări necesare. Văd că vă aflați la o intersecție a vieții voastre, dar nu sunteți capabili în acest moment să ajungeți la o decizie fermă. În orice plan vă confruntați cu alegeri dificile, căutați posibilități și alternative și în cazuri extreme drumul de evadare. Ca și cadre temporare face referire la 7 săptămâni sau 7 luni, să zic așa. Luna întotdeauna să știți că se leagă de emoțiile voastre, de sentimentele voastre, de afecțiuni, este simbolul mamei care vă hrănește sufletul și vă face să vă simțiți iubiți. Deschide ușa fanteziilor, ale visurilor, ale romanțelor voastre, jocurile seducție, atracția romantică într-o relație. E o muză de seară pentru simțurile voastre, eliberându-vă creativitatea și imaginația. Reprezintă de asemenea artele, divertismentul și domeniile creative, faimă, reputație, lumea celebrităților. Deci relevă viața voastră spirituală și puterea, forța sentimentelor voastre intuitive și abilităților voastre psihice. Turnul întotdeauna să știți că aduce singurătate, izolare, separare, vorbește birouri cu guvernamentale și țări străine. Cu cartea asta nu e întotdeauna confortabilă, deci calea aleasă nu întotdeauna e confortabilă pentru voi și aveți nevoie de energie și eforturi mari. Nu trebuie să așteptați mult de la alții. Necesită multă încredere în voi și atât. Încurajează să fiți puternic răbdător. La un nivel adânc, vă anunță să nu vă izolați emoțional sau fizic. În dragoste și în relații, cererea petrece mai mult timp cu cei dragi și mai ales cu partenerul pentru a evita o separare viitoare. În muncă anunță o schimbare completă de job, ce include și o relocare, da? Poate veți pleca din țară sau veți veni, veți merge înapoi din țară sau schimbări de restructurare la locul de muncă curent. În sănătate avertizează asupra bolilor și infecțiilor ascunse. Acum haideți să facem și pentru fiecare să facem nu știam ce e așa ca la piciorul meu, dar iluminarea, între femeie și bărbat, tensiuni între parteneri. Da, aici a căuta alternative. O legătură adâncă emoțională cu bărbatul și luna. Haideți să vedem și cu turnul. Aici vorbește de a căuta singurătate, dorința de a fi singură sau singur. Ok. Le punem invers. Așa. Aici vorbește despre cuplu, relație, conexiune, întâlnire. Ce-am luat drumul. Da, o viață dublă, instabilitate, a deține unii o fobie față de angajamente. Se mai întâmplă și din astea. Așa se vede că sunteți foarte artistic, persoane artistice, creative, sensibile, transcendentale, psihic, medium. Poate unii dintre voi. Aici, cu turnul valori morale puternice, sunteți ambițioși, egocentrici, înalți. Ok, hai să luăm drumul. A urmat cel mai simplu curs al acțiunii voastre. Văd că veți pregăti pentru o muncă, pentru un drum, pentru orice. Vă pregătiți în ceva, pentru ceva.
a atinge succesul și recunoașterea. Acum, pe diferite planuri, fiecare știți ce aveți. Deci aici vă vorbește de a evada din izolare, deci a evada un pic din în ceea ce sunteți voi blocați, da? Ok. Hai să vedem luna și bărbatul. O comunicare drăgăstoasă, intenții sau probabil un premiu. Haideți să vedem cu femeia. O femeie feminină, medium, seducătoare, sensibilă. Deci cu drumul. Instabilitate emoțională, un om neangajat, un om disponibil sau o persoană liberă. Deci și bărbați și femei, da? Turnul. Așteptări mari, iluzii, spital de psihiatrie sau un studio. Ok, haideți să vedem 5 cărți din... Măi, dar turnul nu l-am luat. Îmi cer mii de scuze, stați un pic. Așa. Aici vorbește de încăpățânare. Aici de egoism. A fi egoist. Separare temporară cu drumul. Cu luna, a vă izola voi pe voi, din câte văd, tot tendința de izolare o aveți. Acum haideți să luăm 5 cărți și din tarotul țigănesc să vedem ce cade. Care toți crezi că nu mă auziți, aveți subtitrare, dragii mei, da? Că mai ales la pești, văd că scrieți non-stop că n-auziți. Poate o problemă la telefonul vostru, dacă stați bine să vă gândiți, sau aveți subtitrare și citiți, dacă toți sunteți interesați. Dacă nu sunteți interesați, măcar nu-mi trimiteți mie energie proaste, da? Energie negativă. Și acum parcă o să văd că iar o să ziceți, iar ne certați. Văd că unii veți fi puși pe drumuri. Deci doriți să v-ați pus în cap să faceți o călătorie. Alții văd că pierdeți bani la jocuri de noroc. Ori aveți pe cineva care pierde bani la jocurile de noroc. Văd că tot timpul primiți vizite, trebuie să fiți tot cu casa curată, de multe ori cunoașteți oameni noi. Aveți o mare speranță, probabil chiar în căsătorie, de a face o căsătorie cu cineva. Oricum aici văd că sunteți fericiți, v-ați pus unii planul de căsătorie, poate pentru anul, și aici aveți foarte mari speranțe. Speranțe pot să fie în orice, da, în locul de muncă, într-o viață mai bună. Văd că unii sunteți interesați și așteptați un mesaj, da, mesaj text, telefon, e-mail și vreți să vorbiți mult, sunteți puși pe vorbă. Haideți să că a căzut prea multe, să cadă una singură dacă tot cade. Văd că unii vă veți aduce aminte e vorba de spiritul vostru. Vreți să citiți foarte mult și taman din... Vă veți aduce aminte de multe lucruri, da? Spiritul vostru, sufletul vostru cere lucrul ăsta, da? Unii văd că vă aflați ca într-o, vă simțiți atrași, imprevizibili și secreți, sunteți așa ca într-o gaură neagră.
știți ce nu înțeleg la voi, peștilor, atât sunteți de critici, fără a cunoaște omul, dar voi sunteți critici, cartea prima care a căzut. Va trebui să înțelegeți, să faceți o conciliere, o consiliere cu voi înșivă, da, cu sufletul vostru. Voi nu sunteți încă sufletești, prea ok. Sufletul vi se împarte în 10 părți și nu știți ce să faceți. Pasiune. Văd că mulți veți aștepta să vă întâlniți noua iubire. Vreți să vă decideți clar, da? Încât să mergeți către persoana iubită, să vă întâlniți cu ea. Deci, aici tot pe iubire văd că aveți pe cineva la care vreți să ajungeți voi. Neapărat. Și vă doriți lucrul ăsta. Haideți să vedem ce vă spune și oracolul sufletului. Dacă tot vi se cere cu acea carte să... Hai să mai luăm două. Na, au căzut 100. Haideți să vedem totuși. Preoteasa. Și vă întreabă în ce fel ești invitat să te ridici să preiei conducerea. Asta poate fi în orice. Ia o pauză. E o muncă de o viață, nu de un sezon. Dă-te jos de pe banda de alergare, probabil. Unii munciți, dar uitați de voi. Nu te mai fă mic ca să te încadrezi, da? Și vă întreabă cum îți diminuezi lumina interioară ca să te integrezi în peisaj. Adică cum vorbește de suflet, da? Cum vă diminuați voi lumina interioară din suflet, da? Ca să te integrezi în ceea ce vi se cere. Fă-ți auzită vocea, ieși din peșteră, că văd că vă vedeți persecutați și încercați să vorbiți. Da? Ieșiți la lumină, dragii mei, nu stați în întuneric. Vă veți sta, după ce plecăm de aici, veți sta destul. Pleiadele, dublă misiune, aveți de a fi un canal de transmitere și de a contribui la înălțarea omenirii. Și vă spune că tu faci deja ce trebuie să faci. Nu mai despica pe un 4, deci nu mai fiți atât de critici cu toată lumea, ceea ce v-am zis eu adineauri. Continuă să-ți urmezi busola interioară. Deci văd că ceea ce vorbesc, simt ce vorbesc. Și vă și cad cărțile. Ok, hai să vedem și un mesaj de la Arhanghel pentru voi, dragi pești. Și v-am zis, nu o luați personal, e doar pentru oamenii care știu pentru cine e mesajul, ei știu. Arhanghelul Gabriel. Va trebui acum, în acest moment, să vă asumați toată puterea, da? Încât să puteți demara foarte bine în iubire. Pentru că voi pe iubire văd că sunteți un pic blocați, sunteți certați, sunteți ceva aveți voi acolo, da? Ori nu vreți să spuneți, ori... De ce v-am luat, se pare. Da, de ce v-am luat. Da. Asta a fost citirea voastră, dragii mei pești. Îmi cer scuze că eu sunt mai directă un pic, da? Ca și voi de altfel. Chiar dacă eu sunt vărsător, cu ascendent în Scorpion. Și chiar vă rog pe aia care tot comentați aiurea, ia mai uitați-vă voi, dragii mei, ce înseamnă a avea un destin numărul 22, da? Calculați 30 ianuarie 1971, anul de naștere și atunci veți vedea. Vă mulțumesc tuturor celor de pe canalul meu de YouTube, celor care de pe TikTok. Poate atunci mă veți înțelege și veți înțelege de ceea ce fac, da? Ce să vă zic, să aveți o lună de sfârșit de octombrie liniștit, ceau, ceau.